Lăudat să fie Domnul! Ni de ajuns un nume să purtăm, despre Dumnezeu doar să vorbim. Domnul vrea cu El să semănăm și să fim așa cum ne numim. Când vrei să slujești la doi stăpâni, unul e mereu nemulțumit. Dar sunt mulți cu nume de creștini și trăirea lasă de dorit. Nu glumiți cu pocăința, fraților, nu vă înșelați. Dacă vrei un loc la nuntă Fiului de Împărat, ține-ți pasul pe cărare, mai aproape de Iisus. În curând apare Domnul să-și ducă mireasa sus. Chiar de-i mare luptă pe pământ și suntem ades batjocoriți, nu uitați că vine în curând ziua în care vom fi răsplătiți și de-abia atunci se va vedea cine l-a slujit cu adevărat. Când Iisus răsplată ne va da, după cum aici am lucrat. Nu glumiți cu pocăința, fraților, nu vă înșelați. Dacă vreți un loc la nuntă Fiului de Împărat, ține pasul pe cărare, mai aproape de Iisus. În curând apare Domnul să-și ducă mireasa sus. Ziua așteptată, să vină Domnul să ne ia acasă. Minunat! Niciodată, omule, să știi, Dumnezeu nu poate fi înșelat. Viața aceasta trece orice-ar fi, într-o zi culegi ce-ai semănat. Nu se poate să trăim oricum
și cu lumea și cu Dumnezeu. Doamne, ajută-ne pe al vieții drum, să ne pocăim mereu, mereu. Nu glumiți cu pocăința, fraților, nu vă înșelați. Dacă vrei un loc la nuntă Fiului de împărat, ține pasul pe cărare, mai aproape de Iisus. În curând apare Domnul să-și ducă mireasa sus. Nu glumiți cu pocăința, fraților, nu vă înșelați.